Bine ați venit sau revenit pe canalul meu Lyra Light Tarot. Pentru astăzi voi face o citire cu tema ce este nevoie să știi astăzi. Și pentru astăzi ești ghidată, ești susținută să ieși dintr-o situație nesănătoasă, poate dintr-o situație de toxicitate, dintr-o dependență de o persoană, de o situație, de nefericire, o dependență de poate ceva fizic, poate de fumat sau de alcool, de droguri. Este nevoie să lași în urmă grijile, nopțile nedormite și să mergi către lumină. Ai grijă să-ți pui o dorință astăzi, pentru că este foarte important să știi cu claritate ceea ce îți dorești și acesta este momentul perfect pentru această schimbare, pentru că a apărut și cartea Sincronizare Perfectă. De asemenea, ți se mai spune, acum, fiindcă ai chemat îngerii în ajutor, deschide-ți sufletul să primești călăuzire și sprijin divin. Meriți ajutor din ceruri. Este posibil ca această situație să fi fost una karmică și acum este momentul perfect pentru că ești ajutat de Dumnezeu, de univers, cum vrei să-i spui, de ghizii tăi, să ieși din această situație și să mergi către o dorință împlinită. Calea către abundență, către împlinire emoțională, începe astăzi dacă iei această decizie. Este posibil să îți redescoperi talente mai vechi, poate din copilărie, sau este posibil să vină aceste talente din alte vieți, dar să fi fost nedescoperite până acum. Oricum, pare că în luna februarie s-a petrecut o schimbare, fie că o persoană a plecat din viața ta, fie că te-ai gândit să începi un nou drum, să te reconectezi cu o pasiune mai veche, cu un hobby poate pe care îl aveai, să știi că vei merge către succes în cazul în care ai grijă ca ceea ce oferi altora sau ce oferi ca sprijin pentru alte persoane, ai grijă să și primești recompense, adică să fii plătit pentru ceea ce faci sau să primești o altfel de energie la schimb. Ai grijă să nu fie lucrurile dezechilibrate, să nu intri în complexul salvatorului, tot să oferi, să ajuți, fără să primești și tu. Poate nu vei primi din același loc de unde ai oferit, însă deschide-te astfel încât universul să-ți poată aduce recompensele. De asemenea, după cum spuneam, această decizie te duce către o împlinire atât din punct de vedere emoțional, cât și din punct de vedere financiar. Este un nou început pe care e bine să-l faci cu pasiune, cu curaj, cu încredere în tine și cu încredere în univers, pentru că ai susținere. Drumul banilor trece prin inimă. Poate este nevoie să vindeci trecutul din punct de vedere financiar, poate chiar a unor traume din copilărie legate de bani, de lipsa lor, poate de comparații cu situația altor persoane, poate sacrificii. Ai purtat poveri legate de bani, poate legate de rușine, datorii sau lipsă de susținere. Ai grijă să nu îți dorești răzbunare față de cei care te-au făcut să suferi. Intră într-o energie blândă, a unor relații armonioase, relații brothers and sisters, adică relații care ar trebui să fie calde, care să te susțină, care să te încurajeze cu blândețe. Nu intra în această energie vindicativă de răzbunare, pentru că îți afectează și starea psihică, și starea de sănătate, și drumul tău spre această nouă pasiune pe care poate o ai sau către dorința îndeplinită. Așa cum am spus, aceste talente pot veni dintr-o viață anterioară sau poate din copilărie, care au fost ascunse, dar care pot aduce bani. Cam asta am avut să vă spun. Dacă vă doriți citiri personalizate, îmi puteți lăsa un mesaj.
De asemenea, dacă v-a plăcut citirea aceasta, nu uitați să îmi urmăriți canalul astfel încât să primiți notificări de câte ori voi posta un videoclip nou și lăsați-mi un comentariu în cazul în care rezonați cu această citire. Vă mulțumesc!